Campania organizată de Federația Sindicatelor din Educație Spiru Haret, sub îndemnul Apel pentru Educație, Apel pentru Viitorul României, nu a rămas fără reacții din partea reprezentanților Ministerului Educației și a politicienilor. Sindicaliștii încearcă să determine clasa politică să crească alocațiile bugetare pentru educație și în același timp să acorde mai multă atenție problemelor cu care se confruntă sistemul de învățământ. Sindicaliștii consideră că se tergiversează rezolvarea problemelor din învățământ. În ultimii 5 ani nu s-a acordat nicio creștere salarială pentru personalul din învățământ și nici nu se preconizează o asemenea măsură în perioada imediat următoare. Ce spune fostul lider sindical, dar și fost ministru interimar al educației Liviu Marian Pop despre acțiunile sindicaliștilor, aflăm în cele ce urmează. În primul rând, trebuie să ajungem la o finalitate pentru sistemul de învățământ din România, pentru elevii acestuia, studenții, profesorii și beneficiarii direcți ai actului de educație. În al doilea rând, pentru cei din învățământ, cred și în același timp sunt convins că și alți colegi de mei cred că în ultimul an și jumătate, odată cu preluarea guvernării USL, s-au reparat multe din nedreptățile create de către guvernul PDL. Și aș reaminti aici titularizarea în sistemul de învățământ cu posibilitatea transferului, revenirea la salarii cu majorările de anul trecut, încadrarea absolvenților de studii superioare de scurtă durată. Sunt pași importanți pe care i-am făcut, special pentru angajații, pentru sindicaliști și foștii mei colegi, inclusiv reținerea cotizației pe stat de plată, unde am fost hărțuit, că altcumva nu pot folosi alt termen, 8 luni de zile prin instanță de către Agenția Națională de Integritate. Au fost pași reali că se poate repara foarte mult. În același timp, vreau să trag un semnal pe zona aceasta, clasa sentințelor judecătorești. Plătim anul acesta ceea ce guvernul PDL nu a plătit la timp pentru profesori. Am plătit 10% din cuantumul acestor procese, inclusiv săptămâna aceasta s-au mai alocat 5 milioane de lei prin hotărârea de guvern pentru plata acestor cheltuieli de judecat. Anul viitor, bugetul educației va avea 25% din cheltuielile de personal vis-a-vis de drepturile salariale. Deci se fac pași importanți. Pe legea educației mai sunt multe lucruri de reparat. În Senat sunt foarte multe inițiative. În Comisia de Învățământ au trecut deja 2 acte normative. Întotdeauna, și e și normal, sindicatele își fac datoria față de membri de sindicat. Politicul sau sunt patronat în cazul de față, încearcă să acopere tot sistemul de învățământ, plecând cu, pe lângă cadre didactice, baza materială, managementul și calitatea actului educațional. Una dintre cerințele sindicaliștilor ar fi cea de depolitizare a sistemului. Susțin depolitizarea învățământului. Duminică 27 octombrie este programată la București o întâlnire a liderilor de sindicat din toate județele cu ministrul educației Remus Pricopie. O săptămână mai târziu, pe 4 noiembrie, este programat un meeting de protest cu pichetarea Palatului Parlamentului, la care vor participa peste 1000 de membri de sindicat afiliați Federației Spiru Haret.